Bună ziua, dragii mei, și bine v-am regăsit! Numele meu este Luminița Câmpeanu, sunt medic primar obstetrică ginecologie, iar astăzi vom discuta despre virusul papiloma uman și importanța vaccinării împotriva acestui virus. Virusul papiloma uman sau HPV, așa cum este cunoscut, reprezintă cea mai frecventă infecție cu transmitere sexuală la nivel mondial. În prezent sunt cunoscute peste 200 de tipuri de papilomavirus. Dintre acestea, 14 sunt considerate de risc înalt și pot cauza diferite forme de cancer. De obicei, cancer de col uterin în cazul femeilor, dar și cancer de vulvă sau de vagin, cancer penian, de anus sau chiar cancer orofaringian. Cele mai periculoase sunt tipurile 16 și 18 ale papilomavirusului, acestea fiind asociate cu 70% dintre cancerele de col uterin. Chiar și tipurile considerate cu risc scăzut, în mod special tulpinile 6 și 11, induc 90% dintre verrucile genitale. Virusul HPV se transmite prin contact sexual, prin întreținerea de rapoarte vaginale, anale sau orale cu persoane infectate sau prin contact direct piele pe piele. De foarte multe ori, persoanele infectate sunt asimptomatice, motiv pentru care este greu de identificat purtătorul bolii. Virusul papiloma uman este extrem de ușor transmisibil, îmbolnăvirea fiind posibilă chiar și în cazul celor care au un singur partener. Statisticile arată că 9 din 10 persoane elimină fără probleme virusul, fără complicații, în primii 2 ani, în timp ce alți pacienți infectați pot să dezvolte verruci genitale sau cancer. Diagnosticarea HPV se poate face prin analize de laborator, dar și în urma unui examen clinic atunci când există negi în zona genitală. HPV-ul este, așadar, o problemă de sănătate globală, însă, din fericire, vaccinul anti-HPV reprezintă un mijloc eficient de prevenție împotriva acestor complicații. Vaccinul anti-HPV este sigur și eficient, fiind dezvoltat pentru a stimula sistemul imunitar să producă anticorpi împotriva virusului. În România, vaccinarea HPV este gratuită, fiind disponibilă pentru fete între 11 și 18 ani. Totuși, și femeile și bărbații mai în vârstă pot beneficia de acest vaccin chiar și după debutul vieții sexuale. Este important de menționat că vaccinul anti-HPV oferă o protecție ridicată împotriva tulpinilor 16 și 18 ale virusului, cele care sunt responsabile de majoritatea cazurilor de cancer cervical. Totodată, vaccinul protejează și împotriva altor tulpini de HPV, care pot cauza negii genitali și alte afecțiuni. Înainte de a fi vaccinat împotriva HPV, trebuie consultat un medic specialist care poate oferi informațiile necesare și poate stabili cea mai potrivită schemă de vaccinare pentru fiecare pacient în parte, în funcție de vârsta și istoricul medical. Vaccinul anti-HPV este o măsură preventivă importantă în reducerea incidenței afecțiunilor asociate cu infecțiile HPV. De asemenea, este esențial să continui să efectuezi controale periodice la medicul ginecolog, chiar și după vaccinare, pentru a monitoriza starea ta de sănătate și pentru a depista orice problemă într-un stadiu incipient. Care este rolul vaccinului anti-HPV? Conform studiilor în domeniu, vaccinul anti-HPV are un potențial ridicat de a preveni mai multe tipuri de cancer generate de virusul papiloma uman, mai exact, un potențial de aproximativ 90%, motiv pentru care, din 2006, atunci când a fost recomandat pentru prima dată să se efectueze vaccinarea, numărul de cancere provocate de acest vaccin și a verrucilor genitale a scăzut semnificativ. Protecția oferită de vaccin durează de obicei mai mulți ani, cercetările arătând că persoanele vaccinate și monitorizate de-a lungul timpului au manifestat protecție ridicată fără scăderea acesteia în timp. În România, vaccinarea anti-HPV este inclusă în calendarul național de imunizare pentru fetele din grupa de vârstă 11-18 ani. O întrebare frecventă este cum funcționează vaccinul anti-HPV. La fel ca și alte vaccinuri care întăresc și protejează sistemul imunitar,
Vaccinul anti-HPV stimulează organismul să producă anticorpi care, în viitoarele întâlniri cu virusul, îl vor împiedica să infecteze celulele. Vaccinurile actuale împotriva HPV se bazează pe particule asemănătoare virusului, care sunt formate din componente de suprafață ale HPV-ului. Acestea nu sunt infecțioase deoarece lipsește ADN-ul viral, dar cu toate acestea seamănă foarte mult cu virusul natural, iar anticorpii împotriva acestor particule au de asemenea activitate împotriva virusului natural. S-a descoperit că aceste particule sunt puternic imunogene, ceea ce înseamnă că induc producția unor niveluri ridicate de anticorpi de către organism, ceea ce face ca vaccinurile să fie extrem de eficiente. Este de luat în seamă faptul că vaccinul anti-HPV nu previne alte boli cu transmitere sexuală și nu are rol în tratarea virusului HPV odată contactat. O altă întrebare frecventă este cui îi este recomandată vaccinarea împotriva HPV, dar mai ales când. Vaccinarea anti-HPV la băieți și fete este recomandată la vârsta de 11-12 ani, în 2 doze, cu mențiunea că vaccinurile HPV pot fi administrate începând cu vârsta de 9 ani. Vaccinarea anti-HPV este gratuită și poate fi o opțiune în statele care demarează campanii active, iar toți preadolescenții au nevoie de vaccinare împotriva acestui virus pentru a fi protejați de infecțiile care pot provoca mai târziu cancer în viață. Adolescenții și adulții tineri până la vârsta de 26 de ani care nu au început sau nu au terminat seria de vaccinuri HPV au nevoie și ei de o schemă de vaccinare, de data aceasta în 3 doze pentru o eficiență maximă. De asemenea, copiii cu vârsta cuprinsă între 9 și 14 ani care au primit 2 doze de vaccin HPV la mai puțin de 6 luni vor avea nevoie de o a 3-a doză. 3 doze sunt recomandate și persoanelor cu vârste cuprinse între 9 și 26 de ani care au un sistem imunitar slăbit. O altă întrebare extrem de frecventă este cum putem avea acces la vaccinul anti-HPV. Programul național de vaccinare a început în luna ianuarie anului 2020 și asigură vaccinare anti-HPV gratuită pentru fetele cu vârste cuprinse între 11 și 14 ani, dar și pentru cele de peste 15 ani care se află la prima doză. Înainte de administrarea vaccinului HPV este recomandată consultarea medicului de familie. Contraindicațiile vaccinării HPV. Persoanele care se află în una dintre următoarele situații nu ar trebui să se vaccineze împotriva HPV. Persoanele care au avut vreodată o reacție alergică care le-a pus viața în pericol la orice ingredient al unui vaccin HPV sau la o doză anterioară de vaccin HPV, persoanele care au alergie la drojdie, femeile însărcinate, persoanele cu o boală moderată sau severă ar trebui să aștepte până când starea lor de sănătate se îmbunătățește. O publicare recentă care analizează rezultatele a 65 de articole cu date despre aproximativ 60 de milioane de oameni a estimat că vaccinarea a redus infecția HPV la populația țintă cu 70% în decurs de 1-4 ani de la vaccinare și cu 83% în decurs de 5-8 ani de la vaccinare. Așadar, vaccinarea anti-HPV, atât a fetelor cât și a băieților, este considerată cea mai bună metodă la ora actuală de a proteja împotriva diverselor tipuri de cancer apărute ca urmare a infecției cu virusul HPV. Oferă protecție pe toată durata vieții împotriva infecțiilor cu HPV și împotriva afecțiunilor asociate acestei infecții, conform studiilor, fără a fi nevoie de rapel. Condiția pentru a obține o eficacitate optimă este ca persoana care urmează să fie vaccinată să nu fie sau să nu fi fost infectată cu HPV. De aceea, recomandarea este ca vaccinarea să fie făcută atât la fete cât și la băieți în perioada de preadolescență, înainte de începerea vieții sexuale și de expunerea la HPV, pentru a obține un răspuns imun optim.
Concluzia este că vaccinarea HPV poate salva vieți. Vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit și nu uitați să dați un like, subscribe și share. O zi minunată vă doresc!